la Sony ZV-1F cum schimbăm în modul manual shutter speed, apertura și ISO. În primul rând trebuie să intrăm la foto, la meniul de foto, dăm click pe fână. Aici în dreapta jos avem shoot mode. Dăm pe modul manual. Dăm OK. Și acum ca să schimbăm shutter speed-ul, vedeți aici este 1/200, rotim de rotiță direct, în stânga sau în dreapta. De aici controlăm shutter speed-ul. Dacă vrem să schimbăm diafragma, trebuie să apăsăm o dată în jos și vedeți s-a făcut portocaliu. Acum de aici schimbăm diafragma. Și dacă dorim să schimbăm ISO, apăsăm în dreapta aici pe rotiță. Și avem opțiunea de ISO. Așa lucrați în modul manual la Sony ZV-1F.